Capitolul 3. O zi din viața lui Adam și a Evei. Pentru a înțelege natura, istoria și psihologia noastră, trebuie să pătrundem în mintea strămoșilor noștri vânători-culegători. Pe parcursul aproape întregii istorii a speciei noastre, Sapiens și-a procurat hrana în felul acesta. Ultimii 200 de ani în care un număr tot mai mare de sapiens și-au câștigat hrana ca muncitori urbani și funcționari și cei 10.000 de ani anteriori în care majoritatea au trăit ca agricultori și păstori, sunt doar o clipă în comparație cu zecile de mii de ani în care strămoșii noștri s-au ocupat cu vânătoarea și culesul. Domeniul înfloritor al psihologiei evoluționiste susține că multe dintre caracteristicile noastre sociale și psihologice actuale s-au format în timpul acestui ev preagricol. Chiar și astăzi, afirmă cercetătorii din acest domeniu, creierele și mințile noastre sunt adaptate unei vieți de vânători-culegători. Obiceiurile noastre alimentare, conflictele și sexualitatea noastră sunt toate rezultatul modului în care mințile noastre de vânători-culegători interacționează cu ambientul nostru post-industrial actual, cu megalopolisurile, avioanele, telefoanele și computerele sale. Acest mediu ne oferă mai multe resurse materiale și vieți mai lungi decât cele de care s-au bucurat oricare generație anterioară, însă ne face să ne simțim adesea alienați, deprimați și stresați. Pentru a înțelege de ce, susțin psihologii evoluționiști, trebuie să investigăm lumea vânătorilor-culegători care ne-a modelat, cea în care încă locuim în subconștientul nostru. De ce, de exemplu, oamenii se îndoapă cu alimente bogate în calorii care nu fac bine corpurilor noastre? Societățile abundenței de astăzi se confruntă cu flagelul obezității, ce se răspândește cu rapiditate în țările în curs de dezvoltare. Până ce nu examinăm obiceiurile alimentare ale strămoșilor noștri vânători-culegători, rămâne o enigmă de ce ne giftuim cu alimentele cele mai dulci și mai grase pe care le putem găsi. În savanele și pădurile în care locuiau aceștia, alimentele dulci bogate în calorii erau extrem de rare și hrana era în general insuficientă. Un vânător-culegător tipic de acum 30.000 de ani avea acces la un singur fel de alimente dulci, fructele coapte. Dacă o femeie din epoca de piatră dădea peste un copac plin de smochine, cel mai înțelept lucru pe care îl putea face era să mănânce pe loc cât mai multe smochine putea, înainte ca ceata locală de babuini să golească copacul de fructe. Instinctul de a ne îndopa cu alimente bogate în calorii s-a înrădăcinat astfel în genele noastre. Astăzi vom fi locuind în apartamente cu frigidere tixite cu mâncare, însă ADN-ul nostru crede încă că suntem în savană. Asta ne face să înfulecăm câte o jumătate de kilogram de înghețată Ben & Jerry's când găsim cutia în frigider și să o spălăm cu o sticlă mare de Coca-Cola. Această teorie a genei îmbuibării este larg acceptată. Alte teorii sunt mult mai controversate. De exemplu, unii psihologi evoluționiști susțin că cetele arhaice de vânători-culegători nu erau compuse din familii nucleare centrate pe cupluri. În schimb, vânătorii-culegători trăiau în comune care nu cunoșteau proprietatea privată, relațiile monogame și nici măcar principiul paternității. Într-o astfel de ceată, o femeie putea să facă sex și să aibă legături apropiate cu mai mulți bărbați și femei simultan, și toți membrii adulței cetei cooperau pentru creșterea copiilor. Deoarece niciun bărbat nu știa cu certitudine care erau copiii săi, bărbații aveau grijă în mod egal de toți copiii. O asemenea structură socială nu este o utopie hippie. Ea este bine documentată printre animale, mai cu seamă printre rudele noastre cele mai apropiate, cimpanzeii și bonobo. Există chiar un număr de culturi umane actuale în care este practicată paternitatea colectivă, de exemplu printre indienii Bari. Potrivit credințelor unor astfel de societăți, copilul nu se naște din sperma unui singur bărbat, ci din acumularea spermei în pântecele mamei. O mamă bună
își va face un punct de onoare din a face sex cu diversi bărbați, mai ales când este însărcinată, în așa fel încât copilul ei să beneficieze de calitățile și grija paternală nu doar al celui mai bun vânător, ci și al celui mai bun povestitor, celui mai puternic războinic și celui mai atent amant. Dacă acest lucru pare prostesc, gândiți-vă că, înainte de apariția studiilor moderne de embriologie, oamenii nu dispuneau de dovezi solide că copiii sunt procreați întotdeauna de un singur tată și nu de mai mulți. Susținătorii acestei teorii a comunei arhaice afirmă că infidelitățile frecvente care caracterizează căsniciile moderne și rata mare a divorțurilor, ca să nu mai vorbim de mulțimea complexelor psihologice de care suferă atât copiii cât și adulții, provin toate din faptul că oamenii sunt siliți să trăiască în familii nucleare și să aibă relații monogame care sunt incompatibile cu software-ul nostru biologic. Mulți oameni de știință resping vehement această teorie, insistând asupra faptului că atât monogamia cât și formarea unor familii nucleare sunt comportamente umane esențiale. Deși societățile arhaice de vânători cu legători tindeau să fie mai comunale și mai egalitare decât societățile moderne, cercetătorii susțin că ele erau totuși alcătuite din celule separate, fiecare cuprinzând un cuplu plin de gelozie și copiii pe care membrii acestuia îi aveau împreună. Acesta e motivul pentru care, astăzi, relațiile monogame și familiile nucleare reprezintă norma în marea majoritate a culturilor. E motivul pentru care bărbații și femeile tind să fie foarte posesivi cu partenerii și copiii lor și pentru care, chiar și în state moderne precum Coreea de Nord și Siria, autoritatea politică trece de la tată la fiu. Pentru a tranșa această controversă și a înțelege sexualitatea, societatea și politica noastră, trebuie să aflăm câte ceva despre condițiile de trai ale strămoșilor noștri. Să examinăm cum au trăit sapiens între revoluția cognitivă de acum 70.000 de ani și începutul revoluției agricole care a avut loc cu aproape 12.000 de ani în urmă. Din nefericire, sunt puține certitudini cu privire la viețile strămoșilor noștri vânători cu legători. Disputa dintre școlile comune arhaice și monogamie eterne se sprijină pe probe prea puțin convingătoare. Evident, nu deținem izvoare scrise din epoca vânătorilor cu legători, iar dovezile arheologice constau în principal din oase fosilizate și unelte din piatră. Artefactele făcute din materiale mai perisabile, precum lemnul, bambusul și pielea, supraviețuiesc doar în condiții excepționale. Locul comun conform căruia în faza preagricolă oamenii au trăit într-o epocă a pietrei e o concepție eronată care se bazează pe aceeași prejudecată arheologică. Epoca pietrei ar fi trebuit să se numească mai potrivit epoca lemnului, pentru că majoritatea uneltelor folosite de vechii vânători cu legători erau făcute din lemn. Orice reconstrucție a vieții vânătorilor cu legători arhaici, pornind de la artefactele care au supraviețuit, este extrem de problematică. Una din deosebirile cele mai evidente dintre vânătorii cu legători arhaici și descendenții lor din epoca agriculturii și cea a industriei este aceea că vânătorii cu legători aveau foarte puține artefacte, iar acestea jucau un rol relativ modest în viața lor. În cursul vieții, un membru tipic al unei societăți moderne a abundenței va deține câteva milioane de artefacte. De la automobile și case până la scutece de unică folosință și cutii de lapte. Aproape că nu există o activitate, o credință sau chiar o emoție care să nu fie mediate de obiecte născocite de noi înșine. Obiceiurile noastre alimentare sunt mediate de o colecție năucitoare de astfel de obiecte. De la linguri și pahare, la laboratoare de inginerie genetică și nave oceanice gigantice. Când ne jucăm, utilizăm o grămadă de jucării, de la cărți de joc la stadioane cu 100.000 de locuri. În relațiile noastre romantice și sexuale, recurgem la verighete, paturi, haine drăguțe, lenjerie sexy, prezervative, restaurante la modă, moteluri ieftine,
lounge-uri în aeroport, săli de nuntă și firme de catering. Religiile aduc sacrul în viața noastră împreună cu bisericile gotice, moscheile musulmane, așramurile hinduse, sulurile Torei, roțile de rugăciune tibetane, sutanele preoțești, lumânările, tămâia, pomul de Crăciun, găluștele de la Paștele evreiesc, pietrele funerare și icoanele. Nu ne dăm seama cât de omniprezente sunt lucrurile noastre până nu trebuie să ne mutăm într-o casă nouă. Vânătorii cu legători își schimbau domiciliul în fiecare lună, în fiecare săptămână și uneori chiar în fiecare zi, cărându-și în spate tot avutul. Nu existau firme de mutări, căruțe și nici măcar animale de povară care să-i ajute. Așa încât trebuiau să se descurce doar cu foarte puține lucruri esențiale. E rezonabil deci să spunem că cea mai mare parte a vieții lor mentale, religioase și emoționale se desfășura fără ajutorul artefactelor. Peste 100.000 de ani, un arheolog și-ar putea face o imagine satisfăcătoare a credinței și practicilor musulmane, pornind de la multitudinea de obiecte pe care le-ar excava din ruinele unei moschei. Suntem însă în mare încurcătură când încercăm să înțelegem credințele și ritualurile vânătorilor cu legători arhaici. E cam aceeași dilemă cu care s-ar confrunta un istoric al viitorului dacă ar trebui să zugrăvească lumea socială a adolescenților din secolul 21 doar pe baza corespondenței poștale care ar supraviețui, dat fiind că nu va rămâne nicio urmă din convorbirile telefonice, e-mail-urile, blogurile și SMS-urile lor. A ne sprijini așadar pe artefacte ar însemna să răstălmăcim povestea vieții vechilor vânători cu legători. O cale de a remedia acest lucru este să ne uităm la societățile moderne de vânători cu legători. Acestea pot fi studiate în mod direct prin observație antropologică. Există însă motive solide să fim foarte precauți atunci când extrapolăm trăsăturile societăților moderne de vânători cu legători la cele arhaice. Mai întâi, toate societățile de vânători cu legători care au supraviețuit în epoca modernă au fost influențate de societăți agrare și industriale învecinate. În consecință, e riscant să presupunem că ceea ce este adevărat pentru ele a fost de asemenea adevărat acum 10.000 de ani. În al doilea rând, societățile moderne de vânători cu legători au supraviețuit mai ales în regiuni cu condiții climatice dificile și terenuri inospitaliere, improprii pentru agricultură. Societățile care s-au adaptat la condițiile extreme ale unor locuri precum deșertul Kalahari din Africa de Sud s-ar putea să furnizeze un model foarte înșelător pentru înțelegerea societăților arhaice din regiuni fertile cum este Valea Fluviului Yangtze. În mod special, densitatea populației într-o regiune ca deșertul Kalahari este mult mai mică decât era în jurul vechiului Yangtze, iar acest lucru are implicații majore pentru chestiuni esențiale precum mărimea și structura cetelor de oameni și relațiile dintre ele. În al treilea rând, caracteristica cea mai notabilă a societăților de vânători cu legători e cât de diferite sunt acestea între ele. Ele diferă nu doar de la o parte a lumii la alta, ci chiar și în aceeași regiune. Un bun exemplu este uriașa varietate pe care au găsit-o primii coloniști europeni printre aborigenii din Australia. Chiar înainte de cucerirea britanică, între 300.000 și 700.000 de vânători cu legători trăiau pe continent, în 200 până la 600 de triburi, fiecare din acestea fiind mai departe divizat în mai multe cete. Fiecare trib avea propria limbă, religie, norme și obiceiuri. În sudul Australiei, în jurul orașului Adelaide de astăzi, trăiau mai multe clanuri patriliniare. Aceste clanuri se asociau în triburi pe baze strict teritoriale. Din contră, unele triburi din nordul Australiei dădeau o importanță mai mare ascendenței unei persoane pe linie maternă, iar identitatea sa tribală depindea mai degrabă de totemul său decât de teritoriu. E evident că diversitatea etnică și culturală a vânătorilor cu legători arhaici
era la fel de impresionantă și că cei 5 până la 8 milioane de vânători culegători care populau lumea în jurul Revoluției Agricole erau împărțiți în mii de triburi separate, cu mii de limbi și culturi diferite. La urma urmei, asta era una din moștenirile principale ale revoluției cognitive. Grație apariției ficțiunii, chiar și oamenii cu același fond genetic care trăiau în condiții de mediu similare erau capabili să creeze realități imaginate foarte diferite, care se manifestau în norme și valori diferite. De exemplu, avem toate motivele să credem că o ceată de vânători-culegători care ar fi trăit acum 30.000 de ani, în locul unde se află astăzi Oxford University, ar fi vorbit o limbă diferită de cea a unei cete situate unde este în prezent Cambridge. Una din cete ar fi putut fi războinică, iar cealaltă pașnică. Poate că ceata din Cambridge ar fi fost una de tipul comunei, în timp ce aceea de la Oxford se va fi bazat pe familii nucleare. Cei din Cambridge ar fi putut petrece ore întregi cioplind statui de lemn ale spiritelor lor protectoare, în vreme ce oxfordienii ar fi putut recurge la dansul ritualic ca formă de cult. Primii poate că au crezut în reîncarnare, în timp ce ultimii au crezut că e o prostie. Într-una din societăți, relațiile homosexuale ar fi putut fi acceptate, în timp ce în cealaltă ele erau tabu. Cu alte cuvinte, deși observațiile antropologice făcute asupra vânătorilor culegători moderni ne pot ajuta să înțelegem câteva din posibilitățile care stăteau la îndemâna vânătorilor culegători arhaici, vechiul orizont al posibilităților era mult mai larg, iar cea mai mare parte a lui e ascunsă vederii noastre. Dezbaterile aprinse privind modul de viață natural al lui Homo sapiens pierd din vedere un lucru esențial. De la revoluția cognitivă încoace, pentru sapiens nu mai există un unic mod de viață natural. Există doar alegeri culturale dintr-o paletă năucitoare de posibilități. Societatea originară a abundenței. Și totuși, ce generalizări putem face despre viața din lumea preagrară? Pare sigur să spunem că marea majoritate a oamenilor trăiau în mici cete care numărau câteva zeci sau cel mult câteva sute de indivizi, și că toți acești indivizi erau oameni. Este important să notăm acest ultim punct pentru că e departe de a fi evident. Membrii cei mai numeroși ai societăților agrare și industriale sunt animale domestice. Desigur, ele nu sunt egale cu stăpânii lor, dar sunt totuși membri. În prezent, societatea din Noua Zeelandă este compusă din 4,5 milioane de sapiens și 50 de milioane de oi. Există o singură excepție la această regulă: câinele. Câinele a fost primul animal domesticit de Homo sapiens, iar acest lucru s-a întâmplat înainte de Revoluția Agricolă. Experții nu reușesc să cadă de acord asupra datei exacte, însă avem dovezi irefutabile privind domesticirea câinilor de acum circa 15.000 de ani. E posibil ca ei să se fie alăturat oamenilor cu mii de ani înainte. Câinii erau folosiți la vânătoare și pentru luptă, ca și pentru a da alarma împotriva animalelor sălbatice și a intrușilor umani. Cu trecerea generațiilor, cele două specii au ajuns să comunice bine una cu cealaltă. Câinii care erau cei mai atenți la nevoile și sentimentele tovarășilor lor umani primeau un plus de îngrijire și de hrană și aveau mai multe șanse să supraviețuiască. În același timp, câinii au învățat să manipuleze oamenii pentru a-și satisface propriile nevoi. O legătură veche de 15.000 de ani a produs o înțelegere și o afecțiune mult mai adâncă între oameni și câini decât între oameni și oricare alt animal. În unele cazuri, câinii care mureau erau chiar îngropați cu tot ceremonialul, aproape la fel ca oamenii. Membrii unei cete se știau foarte bine unii pe alții și erau înconjurați de-a lungul vieții de prieteni și rude. Singurătatea și intimitatea erau rare. Cetele învecinate concurau probabil pentru resurse și chiar se războiau, însă aveau și contacte amicale.
făceau schimb de membri, vânau împreună, făceau negoți cu articole de lux rare, celebrau sărbători religioase și își unau forțele împotriva străinilor. O asemenea cooperare a fost una dintre caracteristicile importante ale lui Homo sapiens și a oferit un avantaj crucial asupra altor specii umane. Uneori, relațiile cu cetele învecinate erau suficient de strânse încât să constituie împreună un singur trib, împărtășind o limbă comună, mituri comune și norme și valori comune. Totuși, nu trebuie să supraestimăm intensitatea unor asemenea relații externe. Chiar dacă în vremuri de criză tribul acționa la unison și chiar dacă se reunea periodic pentru a vâna, a lupta sau a sărbători, majoritatea oamenilor încă își petreceau cea mai mare parte a timpului într-o mică ceată. Comerțul era în general limitat la bunuri de prestigiu, precum cochiliile, ambra și pigmenții. Nu există dovezi că oamenii făceau negoți cu produse de bază, ca fructele și carnea, sau că existența unei cete depindea de importul de bunuri de la o alta. Și relațiile sociopolitice tindeau să fie sporadice. Tribul nu constituia un cadru politic permanent și chiar dacă avea locuri de întrunire sezoniere, nu existau orașe sau instituții permanente. O persoană obișnuită putea trăi vreme de multe luni fără să vadă și să audă vreun om din afara cetei ei și nu întâlnea de-a lungul vieții mai mult de câteva mii de oameni. Populația sapiens era risipită pe teritorii vaste, iar înainte de Revoluția Agricolă, populația umană a întregii planete era mai mică decât aceea a orașului Cairo de astăzi. Cele mai multe cete de sapiens trăiau pe drumuri, rătăcind din loc în loc în căutare de hrană. Deplasările lor erau influențate de schimbarea anotimpurilor, migrațiile anuale ale animalelor și ciclurile de dezvoltare ale plantelor. De obicei, cutreierau același teritoriu de baștină, cu o suprafață între câteva zeci și câteva sute de kilometri pătrați. Ocazional, cetele se deplasau dincolo de teritoriul lor și explorau zone noi, indiferent dacă acest lucru se datora calamităților naturale, conflictelor violente, presiunilor demografice sau inițiativei unui lider carismatic. Aceste deplasări au fost motorul expansiunii umane în întreaga lume. Dacă o ceată de vânători-culegători se scinda odată la fiecare 40 de ani, iar grupul care se desprindea migra pe un nou teritoriu aflat la 100 de kilometri spre est, distanța dintre Africa de Est și China putea fi acoperită în circa 10.000 de ani. În unele cazuri excepționale, când sursele de hrană erau deosebit de bogate, cetele se stabileau în așezări sezoniere sau chiar permanente. Tehnicile pentru a usca, a afuma și în regiunile arctice a congela alimente făceau la rândul lor posibilă șederea pe perioade mai îndelungate într-un loc. Cel mai important, pe țărmul mărilor și râurilor bogate în pește, scoici, crustacee ori păsări de apă dulce, oamenii au întemeiat sate permanente de pescari. Primele așezări permanente din istorie, care au precedat cu mult Revoluția Agricolă. E posibil ca satele de pescari să fie apărut pe coastele insulelor indoneziene încă de acum 45.000 de ani. Acestea ar fi putut fi baza de unde Homo sapiens a lansat prima aventură transoceanică, invadarea Australiei. În majoritatea habitatelor, cetele de sapiens se hrăneau într-o manieră elastică și oportunistă. Căutau termite, culegeau fructe, dezgropau rădăcini, pândeau iepuri și vânau bizoni și mamuți. În ciuda imaginii populare a omului vânător, culesul era principala activitate a sapiensilor și aceasta le furniza majoritatea caloriilor ca și materii prime precum silexul, lemnul și bambusul. Sapiens nu căutau doar hrană și materiale, căutau și cunoaștere. Pentru a supraviețui, aveau nevoie de o hartă mentală detaliată a teritoriului lor. Pentru a maximiza eficiența activităților lor zilnice de căutare a hranei,
Aveau nevoie de informații privind ciclul de dezvoltare al fiecărei plante și obiceiurile fiecărui animal. Trebuiau să știe care alimente erau hrănitoare, care te puteau îmbolnăvi și cum puteau fi folosite altele în scopuri terapeutice. Trebuiau să cunoască schimbarea anotimpurilor și să știe ce semne anunțau o furtună sau o secetă. Studiau fiecare curs de apă, fiecare nuc, fiecare peșteră în care se adăposteau urși și fiecare depozit de silex aflat în vecinătate. Fiecare individ trebuia să știe cum să facă un cuțit din piatră, cum să repară o haină ruptă, cum să pună o capcană pentru iepuri și cum să facă față avalanșelor, mușcăturilor de șarpe sau leilor înfometați. Era nevoie de ani de ucenicie și de practică pentru fiecare din toate aceste lucruri. Vânătorul culegător arhaic obișnuit putea să facă un vârf de suliță dintr-o bucată de silex în câteva minute. Când încercăm să imităm isprava, de obicei eșuăm lamentabil. Celor mai mulți dintre noi le lipsesc cunoștințele privind proprietățile silexului și bazaltului și cum se sparg acestea, ca și dexteritatea motorie fină necesară prelucrărilor cu precizie. Cu alte cuvinte, vânătorul culegător obișnuit deținea cunoștințe mai ample, mai aprofundate și mai variate despre mediul său înconjurător imediat decât majoritatea descendenților săi moderni. Astăzi, majoritatea oamenilor din societățile industriale nu au nevoie să știe prea multe lucruri despre lumea naturală pentru a supraviețui. Ce trebuie să știi neapărat pentru a te putea descurca ca informatician, agent de asigurări, profesor de istorie sau muncitor în fabrică? Trebuie să știi o mulțime de lucruri despre domeniul tău minuscul de competență, însă pentru marea majoritate a necesităților vieții te bazezi orbește pe ajutorul altor experți, ale căror cunoștințe sunt de asemenea limitate la un domeniu minuscul de competență. Colectivitatea umană știe mult mai multe astăzi decât știau cetele arhaice. Însă la nivel individual, vechii vânători-culegători erau oamenii cu cele mai multe cunoștințe și competențe din istorie. Există unele dovezi că dimensiunea medie a creierului sapiensilor a scăzut de fapt din epoca vânătorilor-culegători și până în prezent. Supraviețuirea în epoca respectivă le cerea tuturor capacități mentale extraordinare. Când au apărut agricultura și industria, oamenii au început să se bazeze din ce în ce mai mult pe capacitățile altora pentru a supraviețui și s-au evit noi nișe pentru imbecili. Puteai să supraviețuiești și să-ți transmiți genele prin nimic remarcabile generației următoare, lucrând ca sacagiu sau ca muncitor la o linie de asamblare. Vânătorii culegători stăpâneau nu doar lumea înconjurătoare a animalelor, plantelor și obiectelor, ci și lumea lăuntrică a propriilor lor corpuri și simțuri. Erau atenți la cea mai mică mișcare din iarbă ca să-și dea seama dacă acolo nu pândea un șarpe. Observau cu băgare de seamă frunzișul copacilor ca să descopere fructe și cuiburi de albine și păsări. Se mișcau cu un minim de efort și de zgomot și știau cum să șadă, să meargă și să alerge în maniera cea mai agilă și mai eficientă. Folosirea variată și constantă a corpurilor lor îi făcea să fie la fel de în formă ca maratoniștii de astăzi. Aveau o dexteritate fizică pe care oamenii actuali nu reușesc să o atingă nici după ce practică ani în șir yoga sau tai chi. Modul de viață al vânătorilor culegători se deosebea semnificativ de la o regiune la alta și de la un anotimp la altul, dar în ansamblu aceștia par să se fi bucurat de un stil de viață mai confortabil și mai gratificant decât cel al majorității țăranilor, păstorilor, muncitorilor și funcționarilor care le-au urmat. În vreme ce oamenii din societățile abundenței de astăzi lucrează în medie 40-45 de ore pe săptămână, iar cei din lumea în curs de dezvoltare lucrează 60 sau chiar 80 de ore pe săptămână, vânătorii culegători care trăiesc în prezent în cele mai inospitaliere habitate, precum deșertul Kalahari, lucrează în medie doar 35 până la 45 de ore pe săptămână.
Aceștia vânează doar o zi din 3, iar culesul le ia doar între 3 și 6 ore pe zi. În vremuri obișnuite, atât e suficient pentru a hrăni ceata. E foarte posibil ca vânătorii culegători arhaici care trăiau în zone mai fertile decât deșertul Kalahari să fie avut nevoie chiar de mai puțin timp ca să-și procure hrana și materii prime. Pe deasupra, vânătorii culegători aveau mai puține sarcini domestice. Nu aveau vase de spălat, covoare de aspirat, podele de lustruit, scutece de schimbat ori facturi de plătit. Economia vânătorilor culegători le oferea majorității oamenilor vieți mai interesante decât o fac agricultura sau industria. Astăzi, o muncitoare dintr-o fabrică chineză pleacă de acasă pe la 7 dimineața, își croiește drum pe străzi poluate către un loc de muncă istovitor și prost plătit, iar acolo operează aceeași mașină în același fel, zi după zi, timp de 10 ore lungi și plictisitoare, întorcându-se acasă pe la 7 seara ca să spele vase și rufe. În urmă cu 30.000 de ani, o predecesoare chineză într-o ceată de vânători culegători ar fi putut părăsi tabăra cu tovarășele ei la, să zicem, 8 dimineața. Ar fi cutreierat împreună pădurile și pajiștile din apropiere, culegând ciuperci, săpând după rădăcini comestibile, prinzând broaște și ocazional fugind de tigri. Până după prânz, ele s-ar fi întors acasă ca să pregătească masa. Asta le lăsa suficient timp să bârfească, să spună povești, să se joace cu copiii sau pur și simplu să le nevească. Bineînțeles, uneori tigrii le prindeau sau erau mușcate de un șarpe, dar pe de altă parte nu aveau de-a face cu accidentele de mașină și poluarea industrială. În majoritatea locurilor și în cea mai mare parte a timpului, vânatul și culesul ofereau o alimentație ideală. Lucru deloc surprinzător, aceasta fusese dieta oamenilor timp de sute de mii de ani, iar corpul omenesc era bine adaptat la ea. Dovezile provenind de la scheletele fosilizate arată că vechii vânători culegători erau mai puțin expuși la înfometare sau malnutriție și erau în general mai înalți și mai sănătoși decât urmașii lor țărani. Speranța de viață pare să fi fost în medie de doar 30-40 de ani, dar acest lucru se datora în mare măsură incidenței crescute a mortalității infantile. Copiii care reușeau să treacă de primii ani plini de pericole aveau mari șanse să ajungă la vârsta de 60 de ani, iar unii ajungeau chiar la 80. Printre vânătorii culegători contemporani, femeile de 45 pot spera să trăiască încă 20 de ani și în jur de 5 până la 8% din populație este în vârstă de peste 60 de ani. Secretul succesului vânătorilor culegători, care îi apără de înfometare și malnutriție, era dieta lor variată. Fermierii tind să aibă o dietă foarte limitată și dezechilibrată. Cu deosebire în epocile premoderne, majoritatea caloriilor care hrăneau o populație agricolă proveneau dintr-o singură cultură, precum grâul, cartofii sau orezul, căreia îi lipsesc unele din vitaminele, mineralele și alte elemente nutritive de care oamenii au nevoie. Țăranul tipic din China tradițională mânca orez la mic dejun, orez la prânz și orez la cină. Cu puțin noroc, putea să spere să mănânce același lucru a doua zi. Din contră, vechii vânători culegători mâncau în mod obișnuit 10 de alimente diferite. Predecesorul arhaic al țăranului, vânătorul culegător, putea mânca fructe și ciuperci la micul dejun, fructe, melci și broască țestoasă la prânz și friptură de iepure cu ceapă sălbatică la cină. Meniul de a doua zi ar fi putut fi complet diferit. Această varietate făcea ca alimentația vechilor vânători culegători să conțină toți nutrienții necesari. Mai mult, nefiind dependenți de un singur fel de alimente, aceștia erau mai puțin predispuși să sufere când o anumită sursă de hrană lipsea.
Societățile agrare sunt devastate de foamete atunci când seceta, focul sau cutremurele distrug cultura anuală de orez sau cartofi. Societățile de vânători-culegători nu erau nici ele imune la dezastrele naturale și sufereau de perioade de lipsuri și foamete, însă reușeau de obicei să facă față mai ușor unor asemenea calamități. Dacă rămâneau fără unele din alimentele lor de bază, puteau culege sau vâna alte specii, ori puteau să se mute într-o zonă mai puțin afectată. Vânătorii culegători arhaici sufereau de asemenea mai puțin din cauza bolilor infecțioase. Majoritatea bolilor infecțioase care au afectat societățile agrare și industriale, precum variola, rujeola și tuberculoza, proveneau de la animalele domestice și au ajuns la oameni doar după Revoluția Agricolă. Vechii vânători-culegători, care domesticiseră doar câinii, nu cunoșteau aceste flageluri. Mai mult, majoritatea oamenilor din societățile agrare și industriale trăiau în așezări permanente, dense și neigienice, focare de boală ideale. Vânătorii-culegători rătăceau în cete mici care nu puteau întreține o epidemie. Dieta sănătoasă și variată, săptămâna de lucru relativ scurtă și raritatea bolilor infecțioase i-au făcut pe mulți experți să definească societățile preagrare de vânători-culegători drept societăți originare ale abundenței. Ar fi totuși o greșeală să idealizăm viețile acestor oameni arhaici. Deși duceau vieți mai bune decât majoritatea oamenilor din societățile agrare și industriale, lumea lor putea fi totuși aspră și neîndurătoare. Perioadele de lipsuri și greutăți nu erau neobișnuite. Mortalitatea infantilă era ridicată, iar un accident care astăzi ar fi considerat minor putea să devină ușor o condamnare la moarte. Cei mai mulți oameni se bucurau probabil de intimitatea din sânul cetei nomade, dar ghinioniștii care își atrăgeau ostilitatea sau batjocura tovarășilor lor sufereau pe semne teribil. Vânătorii culegători contemporani îi abandonează și chiar îi ucid uneori pe bătrânii sau infirmii care nu pot ține pasul cu ceata. Pruncii și copiii nedoriți pot fi omorâți și există chiar cazuri de sacrificii umane inspirate de religie. Populația Ache, vânători-culegători care au trăit în junglele din Paraguay până în anii 1960, ne oferă posibilitatea să întrezărim partea întunecată a unei astfel de vieți. Când un membru de vază al cetei murea, Ache omorau de regulă o fetiță și îngropau pe cei doi împreună. Antropologii care i-au intervievat pe indigenii Ache au consemnat un caz în care ceata a abandonat un bărbat de vârstă mijlocie care se îmbolnăvise și nu mai putea ține pasul cu ceilalți. A fost lăsat sub un copac. Vulturii s-au instalat pe crengile de deasupra, așteptând o masă copioasă. Dar bărbatul și-a revenit și, grăbindu-se, a reușit să ajungă ceata din urmă. Corpul era acoperit de găinați, așa că a rămas cu porecla găinați de vulturi. Când o bătrână Ache devenea o povară pentru restul cetei, unul din bărbații mai tineri se furișa în spatele ei și o omora cu o lovitură de secure în moalele capului. Un bătrân Ache le-a povestit antropologilor curioși despre anii lui de glorie din junglă. Omoram adesea femei bătrâne, mi-am omorât mătușile, femeile se temeau de mine. Acum cu albii aici am devenit slab. Pruncii născuți fără păr, care erau considerați subdezvoltați, erau omorâți imediat. O femeie și-a amintit că prima ei fetiță a fost ucisă pentru că bărbații din ceată nu mai voiau o altă fată. Într-o altă ocazie, un bărbat a omorât un băiețel pentru că era, citat, într-o dispoziție proastă și copilul plângea. Un alt copil a fost îngropat de viu pentru că era, citat, amuzant să te uiți, iar ceilalți copii au râs de asta. Am încheiat citatul. Trebuie să avem totuși grijă să nu ne pripim când îi judecăm pe Ache. Antropologii care au trăit alături de ei ani de zile relatează că între adulți actele de violență erau foarte rare. Atât femeile cât și bărbații puteau să-și schimbe partenerii după voie. Zâmbeau și râdeau tot timpul, nu aveau o conducere ierarhică și evitau în general pe cei dominatori. Erau extrem de generoși cu puținul avut și nu erau obsedați de succes sau bogăție. Lucrurile pe care le prețuiau cel mai mult în viață erau interacțiunile sociale bune și prieteniile solide.
Priveau uciderea copiilor, bolnavilor și bătrânilor, așa cum văd mulți oameni astăzi avortul și eutanasia. Trebuie de asemenea notat că Ache erau vânați fără milă de fermierii paraguaieni. Nevoia de a scăpa de dușmanii lor i-a făcut probabil pe Ache să adopte o atitudine excepțional de dură față de oricine putea deveni un punct slab pentru ceată. Adevărul este că societatea Ache, ca orice societate omenească, era foarte complexă. Ar trebui să ne ferim să o demonizăm sau să o idealizăm pe baza unei cunoașteri superficiale. Ache nu erau nici îngeri, nici demoni, erau oameni. Și tot așa erau și strămoșii noștri, vânători-culegători. Spirite vorbitoare. Ce putem spune despre viața mentală și spirituală a vânătorilor-culegători arhaici? Fundamentele economiei lor pot fi reconstituite cu oarecare încredere pe baza unor factori obiectivi și cuantificabili. De exemplu, putem calcula câte calorii pe zi erau necesare pentru supraviețuirea unei persoane, câte calorii erau obținute dintr-un kilogram de nuci și cât de multe nuci puteau fi culese de pe un kilometru pătrat de pădure. Înarmați cu aceste date, putem estima în cunoștință de cauză importanța relativă a nucilor în dieta lor. Dar considerau ei oare că nucile sunt o delicatesă sau un aliment de bază monoton? Credeau că nucii erau locuiți de spirite? Li se păreau drăguțe frunzele de nuc? Dacă un băiat dintr-o ceată de vânători-culegători voia să ducă o fată într-un loc romantic, era suficientă umbra unui nuc? Lumea gândurilor, credințelor și sentimentelor e prin definiție mult mai greu de descifrat. Cei mai mulți cercetători sunt de acord că credințele animiste erau comune printre vânătorii-culegători arhaici. Animismul, de la anima, suflet sau spirit în latină, este credința că aproape fiecare loc, fiecare animal, fiecare plantă și fiecare fenomen natural au conștiință și sentimente și pot comunica direct cu oamenii. Astfel, animiștii pot crede că stânca cea mare din vârful dealului are dorințe și nevoi. Stânca ar putea să se mânieze din cauza vreunui lucru pe care l-au făcut oamenii și să se bucure de un altul. Ea poate să-i mustre pe oameni sau să le ceară favoruri. În ceea ce îi privește, oamenii se pot adresa stâncii pentru a o împăca sau amenința. Nu doar stânca, ci și stejarul de la poalele dealului e o ființă însuflețită. La fel și râul care curge la poalele aceluiași deal, izvorul din Poieniș, tufișurile care cresc în jurul lui, cărarea care duce la Poieniș și șoarecii de câmp, lupii și ciorile care beau apă de acolo. În lumea animistă, obiectele și viețuitoarele nu sunt singurele ființe însuflețite. La fel sunt și entitățile imateriale, spiritele morților și ființele binevoitoare ori malefice, de genul celor pe care le numim astăzi demoni, zâne și îngeri. Animiștii cred că nu există nicio barieră între oameni și alte ființe. Toți pot comunica direct prin intermediul vorbirii, cântecelor, dansului și ceremoniilor. Un vânător poate să se adreseze unei turme de cerbi și să le ceară ca unul dintre ei să se sacrifice. Dacă vânătoarea are succes, vânătorul îi poate cere animalului mort să-l ierte. Când se îmbolnăvește cineva, șamanul poate contacta spiritul care a cauzat boala și poate încerca să-l împace ori să-l sperie. Dacă e nevoie, șamanul poate cere ajutorul altor spirite. Ce caracterizează toate aceste acte de comunicare este că entitățile care fac obiectul adresării sunt ființe locale. Ele nu sunt zei universali, ci mai degrabă un anumit cerb, un anumit copac, un anumit râu, un anumit spirit. La fel cum nu există nicio barieră între oameni și alte ființe, tot așa nu există o ierarhie strictă. Entitățile non-umane nu există doar ca să se ocupe de nevoile oamenilor. Nu sunt nici zei atotputernici care conduc lumea după bunul lor plac. Lumea nu se învârte în jurul oamenilor sau al oricărui alt grup determinat de ființe. Animismul nu e o religie anume, e un nume generic pentru mii de religii, culte și credințe foarte diferite.
Ceea ce le face pe toate animiste este această abordare comună a lumii și a locului oamenilor în cadrul ei. Să spui că vânătorii culegători arhaici erau probabil animiști e ca și cum ai spune că agricultorii premoderni erau în general teiști. Teismul, de la theos, zeu în greacă, e concepția potrivit căreia ordinea universală se bazează pe o relație ierarhică între oameni și un mic grup de entități eterice numite zei. E cu siguranță adevărat să spui că agricultorii premoderni tindeau să fie teiști, dar asta nu ne spune nimic concret. Rubrica generică teiști include rabinii evrei din Polonia secolului al XVIII-lea, puritanii care ardeau vrăjitoare din Massachusettsul secolului al XVII-lea, preoții azteci din Mexicul secolului al XV-lea, misticii sufiști din Iranul secolului al XII-lea, războinicii vikingi din secolul al X-lea, legionari romani din secolul al II-lea și birocrați chinezi din secolul I. Fiecare din aceștia consideră credințele și practicile celorlalți drept stranii și eretice. Diferențele dintre credințele și practicile grupurilor de vânători-culegători animiști erau probabil la fel de mari. E posibil ca experiența lor religioasă să fi fost tumultoasă și plină de controverse, reforme și revoluții. Însă aceste generalizări precaute sunt cam tot ceea ce putem spune. Orice încercare de a zugrăvi trăsăturile specifice ale spiritualității arhaice este profund speculativă, după cum nu există aproape nicio dovadă pe care să ne sprijinim, iar puținele izvoare pe care le avem, o mână de artefacte și picturi rupestre, pot fi interpretate într-o multitudine de feluri. Teoriile oamenilor de știință care pretind că știu ce anume simțeau vânătorii culegători aruncă mult mai multă lumină asupra prejudecăților autorilor lor decât asupra religiilor epocii de piatră. În loc să înălțăm munți de teorii pe un mușuroi de relicve funerare, picturi rupestre și statuete din os, e mai bine să fim cinstiți și să recunoaștem că avem doar cele mai vagi noțiuni despre religiile vânătorilor culegători arhaici. Presupunem că erau animiști, dar acest lucru nu ne oferă niciun fel de informații utile. Nu știm la ce spirite se rugau, ce sărbători aveau sau ce taburi respectau. Și cel mai important, nu știm ce povești spuneau. E una dintre lacunele cele mai mari în înțelegerea pe care o avem despre istoria umană. Lumea sociopolitică a vânătorilor culegători e un alt domeniu despre care nu știm aproape nimic. Așa cum am explicat mai sus, cercetătorii nu reușesc să cadă de acord nici măcar asupra unor elemente de bază, precum existența proprietății private, familiilor nucleare și relațiilor monogame. E probabil ca cete diferite să fie avut structuri diferite. Unele ar fi putut fi la fel de ierarhice, tensionate și violente, cum e cel mai agresiv grup de cimpanzei, în timp ce altele erau la fel de destinse, pașnice și lubrice ca un grup de bonobo. În Sungir, Rusia, arheologii au descoperit în 1955 un sit funerar vechi de 30.000 de ani, aparținând unei culturi a vânătorilor de mamuți. Într-un mormânt, au găsit scheletul unui bărbat în vârstă de 50 de ani, acoperit cu șiraguri de mărgele făcute din fildeș de mamut, în total circa 3.000 de mărgele. Pe capul mortului era o pălărie împodobită cu dinți de vulpe, iar la încheieturile mâinilor 25 de brățări din fildeș. Alte morminte din același sit conțineau mult mai puține bunuri. Cercetătorii au dedus că vânătorii de mamuți din Sungir trăiau într-o societate ierarhică și că bărbatul mort era poate liderul unei cete sau al unui întreg trib cuprinzând mai multe cete. E puțin probabil ca câteva zeci de membri ai unei cete să fi putut produce singuri atât de multe obiecte funerare. Arheologii au descoperit apoi un mormânt și mai interesant. Conținea 2 schelete așezate fiecare cu capul spre celălalt. Unul aparținea unui băiat cu vârsta de aproximativ 12-13 ani, celălalt unei fete de aproximativ 9-10 ani.
Băiatul era acoperit cu 5.000 de mărgele de fildeș. Purta o pălărie decorată cu dinți de vulpe și o centură cu 250 de dinți de vulpe. Este nevoie de cel puțin 60 de vulpi pentru atâția dinți. Fata era împodobită cu 5.250 de mărgele de fildeș. Amândoi copiii erau înconjurați cu statuete și diverse obiecte din fildeș. Un meșter experimentat avea nevoie probabil de circa 45 de minute pentru a face o singură mărgea de fildeș. Cu alte cuvinte, confecționarea celor 10.000 de mărgele de fildeș, care acoperea cei doi copii, fără a mai socoti celelalte obiecte, cerea cam 7.500 de ore de muncă delicată, cu mult peste 3 ani de lucru pentru un artizan cu experiență. Este cu totul improbabil ca la o vârstă atât de fragedă, copiii din Sungir să fi dovedit calități de lider sau de vânător de mamuți. Doar credințele culturale pot explica de ce au avut parte de o înmormântare atât de extravagantă. O teorie afirmă că își datorau rangul părinților lor. Poate că erau copiii conducătorului, într-o cultură care credea fie în carismă ca trăsătură de familie, fie în reguli stricte de succesiune. Conform unei a doua teorii, copiii fuseseră identificați la naștere ca încarnări ale spiritelor unor strămoși morți acum mult timp. O a treia teorie susține că felul în care au fost înmormântați copiii reflectă mai degrabă modul în care au murit decât statutul lor în timpul vieții. Au fost sacrificați în mod ritualic, poate ca parte a ritualurilor de înmormântare ale căpeteniei, și apoi îngropați cu mare pompă. Oricare ar fi răspunsul corect, copiii din Sungir se numără printre cele mai solide probe că acum 30.000 de ani, sapiens puteau inventa coduri sociopolitice care depășeau cu mult dictatele ADN-ului nostru și tiparele comportamentale ale altor specii umane și animale. Pace sau război? În cele din urmă se pune problema spinoasă a rolului războiului în societățile de vânători-culegători. Unii specialiști își imaginează societățile arhaice de vânători-culegători drept niște paradisuri pașnice și susțin că războiul și violența au debutat doar odată cu Revoluția Agricolă, când oamenii au început să acumuleze proprietăți private. Alții afirmă că lumea vânătorilor culegători arhaici era extraordinar de crudă și de violentă. Ambele școli de gândire sunt simple castele de nisip, ținute la oaltă de legătura subțire a unor relicve arheologice sărăcăcioase și a observațiilor antropologice făcute asupra vânătorilor culegători actuali. Datele antropologice sunt interesante, dar foarte problematice. Vânătorii culegători din prezent trăiesc în principal în regiuni izolate și inospitaliere precum zona arctică sau deșertul Kalahari, unde densitatea populației e foarte redusă, iar ocaziile de a lupta cu alți oameni sunt limitate. Mai mult, în ce privește generațiile mai recente, vânătorii culegători au fost supuși în tot mai mare măsură autorității statelor moderne, care împiedică izbucnirea unor conflicte pe scară largă. Oamenii de știință europeni au avut doar 2 ocazii de a observa populații mari și relativ dense de vânători-culegători independenți. În nord-vestul Americii de Nord în secolul al XIX-lea și în nordul Australiei în secolul al XIX-lea și la începutul secolului 20. Atât culturile amerindiene cât și cele australiene aborigene aveau parte de conflicte armate frecvente. E discutabil totuși dacă acest lucru constituie o condiție permanentă sau e consecința imperialismului european. Descoperirile arheologice sunt deopotrivă sărăcăcioase și opace. Ce indicii elocvente ar putea rămâne de pe urma oricărui război care a avut loc acum 10.000 de ani? Nu existau niciun fel de fortificații și ziduri pe atunci, nu existau obuze de artilerie și nici măcar săbii și scuturi. Un vârf de suliță arhaic putea fi utilizat în război, dar putea fi folosit la fel de bine și la vânătoare. Oasele fosilizate de oameni nu sunt mai ușor de interpretat.
o fractură poate să indice o rană de război sau un accident. Nici absența fracturilor și tăieturilor la un schelet arhaic nu e o probă concludentă că persoana căreia îi aparținea scheletul nu a avut parte de o moarte violentă. Moartea poate fi cauzată de răniri ale țesuturilor moi care nu lasă nicio urmă pe oase. Încă și mai important, în timpul războaielor preindustriale, mai bine de 90% din cei care mureau erau victimele înfometării, frigului și bolii, mai degrabă decât să fie uciși de arme. Închipuiți-vă că acum 30.000 de ani un trib învingea tribul vecin și l-a alungat de pe terenurile de vânătoare și cules râvnite. În bătălia decisivă, 10 membri ai tribului învins erau omorâți. În anul următor, alți 100 de membri ai tribului care pierdea mureau din cauza înfometării, frigului și bolii. Arheologii care nimeresc peste aceste 110 schelete pot foarte ușor să ajungă la concluzia că majoritatea au fost victimele unui dezastru natural. Cum am putea afirma că au fost cu toții victimele unui război nemilos? Preveniți cum se cuvine, putem acum să ne întoarcem la descoperirile arheologice. În Portugalia au fost studiate 400 de schelete din perioada imediat premergătoare Revoluției Agricole. Doar 2 schelete prezentau urme clare de violență. Un studiu similar a 400 de schelete din aceeași perioadă din Israel a descoperit o singură fisură într-un singur craniu care putea fi atribuită violenței umane. Un al 3-lea studiu a 400 de schelete din diferite situri preagricole din Valea Dunării a găsit urme de violență la 18 schelete. 18 din 400 poate să nu pară mult, dar reprezintă în realitate un procentaj foarte ridicat. Dacă toți 18 au murit într-adevăr de o moarte violentă, înseamnă că aproximativ 4,5% dintre decesele survenite în epoca arhaică în Valea Dunării erau cauzate de violență umană. În prezent, media globală este de doar 1,5%, luând la oaltă războaiele și criminalitatea. În secolul 20, doar 5% dintre decese au avut drept cauză violența umană. Iar asta într-un secol care a fost martorul celor mai sângeroase războaie și celor mai mari genocide din istorie. Dacă această descoperire e tipică, Valea arhaică a Dunării a fost la fel de violentă ca secolul 20. Descoperirile deprimante din Valea Dunării sunt sprijinite de un șir de descoperiri la fel de deprimante din alte regiuni. La Jebel Sahaba, în Sudan, a fost găsit un cimitir de acum 12.000 de ani, conținând 59 de schelete. Vârfuri de săgeți și sulițe au fost găsite înfipte în sau stând alături de oasele a 24 de schelete, 40% din total. Scheletul unei femei avea 12 răni. În peștera Ofnet din Bavaria, arheologii au descoperit rămășițele a 38 de vânători cu legători, mai ales femei și copii, care fuseseră aruncate în 2 gropi comune. Jumătate dintre schelete, inclusiv cele ale copiilor și pruncilor, aveau semne clare de răni datorate unor arme umane, precum bâtele și cuțitele. Puținele schelete aparținând unor bărbați maturi purtau cele mai grave însemne ale violenței. După toate probabilitățile, o întreagă ceată de vânători cu legători a fost masacrată la Ofnet. Ce anume reprezintă mai bine lumea vânătorilor cu legători arhaici? Scheletele pașnice din Israel și Portugalia sau abatoarele de la Jebel Sahaba și Ofnet? Răspunsul este niciunele. Așa cum vânătorii cu legători aveau o gamă largă de religii și structuri sociale, la fel aveau probabil parte de o diversitate de rate ale violenței. În vreme ce anumite regiuni și anumite perioade se poate să se fi bucurat de pace și liniște, altele au fost sfâșiate de conflicte nemiloase. Valul tăcerii. Dacă imaginea de ansamblu a vieții vânătorilor cu legători arhaici e dificil de reconstituit, evenimentele particulare sunt în mare măsură irecuperabile. După ce o ceată de sapiens a pătruns prima dată într-o vale locuită de neandertalieni,
anii următori s-ar putea să fi fost martori unor drame istorice impresionante. Din nefericire, nimic nu ar fi supraviețuit unei astfel de confruntări, cu excepția, în cel mai bun caz, a câtorva oase fosilizate și a unei mâini de unelte din piatră care rămân mute în fața celor mai scrupuloase investigații savante. Putem extrage din ele informații despre anatomia, tehnologia, dieta oamenilor și poate chiar despre structura lor socială. Însă ele nu ne dezvăluie nimic despre alianța politică încheiată între cete învecinate de sapiens, despre spiritele morților care au binecuvântat această alianță sau despre mărgerele de fildeș date în secret șamanului local pentru a atrage binecuvântarea spiritelor. Tăcerea învăluie zeci de mii de ani de istorie. E foarte posibil ca aceste lungi milenii să fi fost martorile unor războaie și revoluții, mișcări religioase extatice, teorii filozofice profunde, capodopere artistice incomparabile. Poate că vânătorii culegători vor fi avut Napoleonii lor atotcuceritori, care stăpâneau imperii cât jumătate din Luxemburg. Beethoven talentați cărora le lipseau orchestrele simfonice, dar care îi făceau pe oameni să plângă cu sunetele fluierelor lor de bambus, și profeți carismatici care revelau cuvintele unui stejar local în loc de acelea ale unui zeu creator universal. Dar toate acestea sunt simple presupuneri. Vălul tăcerii e atât de gros încât nu putem fi siguri nici măcar că astfel de lucruri s-au întâmplat, ca să nu mai vorbim de descrierea lor în detaliu. Cercetătorii tind să pună doar acele întrebări la care pot spera în mod rezonabil să răspundă. În afara cazului că s-ar descoperi instrumente de cercetare de care nu dispunem în prezent, probabil că nu vom ști niciodată ce credeau vânătorii culegători arhaici sau prin ce drame politice au trecut. Este totuși vital să punem întrebări pentru care nu avem răspunsuri la îndemână. Altfel am putea fi tentați să lăsăm deoparte 60.000 de ani din 70.000 de ani de istorie umană, cu scuza că oamenii care au trăit atunci nu au realizat nimic important. Adevărul este că au făcut o mulțime de lucruri importante. În special, ei au modelat lumea din jurul nostru într-un grad mult mai mare decât își dau seama majoritatea oamenilor. Exploratorii care vizitează tundra siberiană, deșerturile din centrul Australiei și jungla amazoniană cred că au în față peisaje virgine practic neatinse de mâini omenești. Însă asta e o iluzie. Vânătorii culegători au fost acolo înaintea noastră și au determinat schimbări spectaculoase chiar și în junglele cele mai dese și în sălbăticia cea mai dezolantă. Capitolul următor explică cum au remodelat complet vânătorii culegători ecologia planetei noastre cu mult înainte să fie construit primul sat agricol. Cetele rătăcitoare de sapiens povestitori au reprezentat forța cea mai importantă și mai destructivă pe care a produs-o vreodată regnul animal.